Vreau să invit alături de mine pe actorul acestei trupe, pot să spun, aplauze multe pentru Mario! Telefonul! Ce faci, Mario? Ești voios, voinic? Da? Da? Doar da? Așa? Eu zic că ești voinic, voios și tu doar... Da? Da, da? Serios? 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 Serios îți spun? Mult succes! Să-l aplaudăm pe Mario! Mulțumesc frumos! Probabil că tu se întreabă de ce sunt îmbrăcat așa. Păi e simplu, cum? De ce? Să captez atenția. Și ce e mai important decât să ai telefon? În tramvai, metrou, în clasă, la birou sau în balcon, pe oriunde nu contează. Telefonul e la toată lumea îl privește în prezent ca cu avere. Și s-a terminat salariul și ești plin de datorii. Nu-ți fac. Deci, ai telefonul, butonându-i sau ce-ar fi. Ai luat patronul la școală? Mare chestie, nu-i problemă. Cu o extra opțiune, uiți de notă și te temă. Eu eram cu mama în piață, căutând ceva de soi și am rămas ca prostul tâlc, cum se spune pe la noi. Printre ceapă și cartofi, morovi, și aici e șpilul. Trei cupeții, ce credeți? Toți își butonau mobilul. Dar uite că am uitat. Ce era mai important? Că nu orice telefon este demn de butonat. Numai unul este tare și băgat de tot în seamă. Să vă spun, nu prea am voie. Se consideră reclamă. Ce mai? În prezent să știți, n-ai prestanțe și n-ai șanse dacă nu ai aparatul terminat în 5 sau 6. Trebuie să-l ții mâna să te dai mare cu el. Și el nu se contează. Că nu bani în portofel. Și când un selfie, să-ți faci nu este rău, cu buzele țuruiate. Să arăți ca un cimpanzeu. Doar așa poți să fii trendy. Doar așa poți să fii cool. Hai, vă las, poate aveți treabă și v-am menținut destul. Și eu, cam ce-am avut de spus, am terminat. Mă duc fuga în culise, că mai am de butonat. Bravo, Mario! Ce tare, ce tare! Mario este cel mai tare! Vă seama cu mine! Uite, că vă și nici nu vezi în același timp. Așa, eu nu cred că telefonul, măiuși. Eu nu cred că telefoanele sunt la putere, eu cred că Mario este la putere, așa este? Nu vă aud, Mario la putere? Bravo, Mario! De fapt, telefonul de la putere e iPhone 6 crezi. Ce să faci reclamă? Ai făcut reclamă? Ai făcut reclamă? Bravo, să mă aplaudăm încă o dată pe Mario! Felicitări! Dar mai are să te găsesc. Da, cred, da, nu știu, da, deci asta e replica lui Mario, da? Nu, replica mea este s-ar putea în visele tale sau în visele mele. Habar n-am care vise, dar măcar am spus un vis. Bine, ai spus un vis. Îl invit alături de mine pe Rareș Florescu. Vreau să ne încânte și să ne